Mai în scurt, la mine canalul nu prea merge, dar în schimb am văzut că YouTube-ul s-a încărcat de videoclipuri de astea unde YouTuberii ne spune cum să facem ca să meargă canalul. Adică how I get 1000 de subscriberi în 8 zile, în 3 zile și tot așa mai departe, fiecare cu povestea lui. Și mi-am dat seama că asta e ca la business-ul ăsta cu vânzarea de cursuri. Ăștia fac bani din vânzarea cursurilor, așa și YouTuberii ăștia fac bani și fac subscriberi și vizualizări din reclama asta, din titlul ăsta, cum am obținut 1000 de subscribers și tot așa mai departe. Mai în scurt, secretul stă în altceva, dar nu-mi dau seama și am încercat mai multe variante, dar nu merge niciuna. Așa că ori trebuie doar să plătești pentru promovare sau trebuie să muncești mult mai mult ca să crești un canal pe YouTube.